Salut! Astăzi vom juca competitiv. Așa, unde e de crize e pe ăla. Uitați. Joacă deathmatch. Reconectăm. Ok, ne conectăm acum. Ping prea mare, nu știu dacă de data asta o să am ping-ul mic sau mare. Dacă o să la mare, o să amân și videoul acesta și dacă nu o să l-am, aveți noroc. Ok, e la 70 când se încarcă. E foarte bine. Ok, hai. Ok, 90 ceva ping, 100. Ok, perfect, 80, 90, stă între 80 și 90. E foarte bine. De-abia am început, cred. Hai. Testez și eu ceva de acolo. Aia mea, hai, bă. Eu n-am ping mare, am 63 ping. Bă, n-am ce să fac cu pistolul, iar el cu arma. Nice, man, very nice. Ok. Un bani de AVP, tare, echipament, perfect. Ok, avem AVP, perfecto. Acum aruncăm un flashbang, perfecto. Și aruncăm din asta. One B, 2B. Nice. Ok. Încă 90, o grenadă, perfect. Se vede ceva bine, destul de bine. Wow, au intrat ăla. Eu joc competitiv, nu mă interesează numărul 1. Ieși, hai te rog, ieși. Te aștept, să mă aștepți tu pe mine. Ok, nimic aici. Nici acolo. Perfect, n-am făcut nimic, deci pe bine dacă am făcut ceva. Ce tare a fost faza asta. Ok, ce mai avem? Avem armură. Un pistol ar trebui și niște... Perfect. Armură avem 100%. Ok, hai cu cuțitul. Ok, cu asta. Mid. Go with me. Ok, hai să luăm. Come on. One turn off. Nu mers mouse-ul. Mai bă. Behind you. Not
cred că o câștigăm 6-5, cred că o să câștigăm. Ok. Dacă nu o să mai am voie, când o să mai bag video cu CSGO, o să jucăm încă un competitiv. Numai competitiv o să jucăm. Ok, și ok, hai să sărim un pic. Și acum avem un 4-4 și nu să vedem cine e aici. Dacă vine cineva pe aici. Nu vine nimeni, asta e o greșeală de partea lor. Îmi lasă totul chiar foarte liber. One mid. Oh shit. One mid. Oh, nice. The bomb is A. The bomb is A. Look out. Nice. Cred că o să pierdem. Ok, hai să ne luăm echipament. Așa, cam atât. Vreau la citește, asta nu-mi place, că trebuie să mereu să ne luăm scut. Ok. Hai să mergem aici, să vedem. Ok, au dat un foc. Ok. Cu skin. Așa. Luăm un pistol și niște grenade. Ok, perfect. Să mergem. Eu știu, așa fac eu niște bagi jump, de altfel nu știu. Și acum o să dăm aici așa. Nu cred că l-am mai lăsat cu ceva. I think one white. I don't know. Look out this woods. Is planting A or B? B. Then, okay. Nice. The fuse. Fast, please, fast. Press A. Press A. Nice, yeah. Press A, man. Doamne. Ok, aici ne cumpărăm asta. Ok, nu mai putem. Perfect, hai să mergem. Ok, hai să stăm în flash. Dăm o din asta.
Și mergem de asta. Și apoi intrăm. Ok. The bomb is tunnel, the bomb is tunnel. Go tunnel, please. Oh yes, man. Oh yes. Oh, ați văzut? Wow, tare a fost chestia aici, mi-a un ticăl. Ok. Perfect, și am auzit la unul că trăgea pur și simplu, trăgea spre poartă în continuu cu digălul și nimerea câte un headshot ceva. N-am nimerit nimic. Trebuie să fiu caz găcesc clase, pentru că nu aveam prea multe. Rush B, please. N-am bomba. B is clear. Go, Nice. Cred că o să câștigăm, suntem în echipa bună. Ok, dacă tot avem niște bani de acá, ne luăm un AK și un echipament aici să avem. Ok, perfect. Rush B. No, rush B, lose. Ok, ok. Începem. Sorry, man, sorry. What a troller. The bomb. Yes, Bob. Oh my goodness. What? You see that? Nice. Good. Bambi. One doors mid white Nova. Nice, very nice. Ok. Destul de bine. Câștigăm. Avem și echipament perfect. Și de o grenadă. Oh, băieții. Avem de o grenadă. Ok. Am mai încercat să filmez și aveam un pingoi. Aveam vreo 1000 și ceva. Și nu puteam să joc și n-am mai filmat. După am filmat iarăși. Ok, perfect. Unde-s? Ai! Oh, ce era să le așa pe ăla. Nice! Este o echipă destul de bună. Ia-l! Oh! Nice! Bocica, oh, ce skill, îmi place skin-ul ăsta, e destul de tare. Flashbang, degeaba da flashbang-ul, dar hai. A fost destul de bine gândit. Să vedem, ok. Ne luăm una ca de obicei și toate ca de obicei, perfect. Facem și noi câte un kill, tot. Mai mă, pe bune sunt pe ultimul loc. Trebuie să mai creștem un pic. Ok, asta o să fie un video cam lung, are 14 minute deja și 20. Fire tunnel B. Fuck, one mid. I going mid. Mid is clear. No, mid is not clear. Ah, ce era să le iau, mama. Safe. Look out. What?
Nice cuticle colbes. Nice. We can do this. We can win this. Ok, chiar ești tare pe echipa. Ok, hai, cam atât. Uitați, ne mai trebuie 11 runde și am câștigat. Ar fi foarte șmen. Rush B, A, short, long. Ok. Short. The class short. Pe bune botul. A is clear, I planted A. I planting now. It's going from the middle. Eugelius dele Wallace. Eugelius. Ok, echipament avem, dar nu de 1000. Perfect. Ok, pistol. Perfect. Mais 3. Ok. Rush B, A, long shot. What rush? Fii atent. Where's the bomb? Okay, I go now B. I can't be. I'm B. I'm B. One hair grenade. Okay. Okay. Mă luau puțin. Perfect, am câștigat, mai trebuie 9 runde. Wow, ce tare. Ok, asta am toate. What rush? A, B, short, long? Ok. Oh, I'm dead, man. Short, hair grenade, flashbang, and smoke. Alles A. What? Nice, very nice.
Yes! Oh! Yes, man! Yes! Oh, yes! Ați văzut asta? Da, am trecut levelul. Și mai am nevoie de 5 meciuri și apoi primesc silver sau ceva de genul. Și am făcut level 7. Sunt atât de bucuros. Și am pentru asta un skin. Super tare. Mă bucur. Ok. Avem un obiect nou în inventar. E albastru. Super tare. Examinăm. Foarte tare. Ok, hai să... Ok, l-am echipat. Cam atâta pentru ziua de azi. Ne vedem data viitoare când voi face un video. Mulțumesc frumos. La revedere!